mă răzbun mai bine mă de drum. Mă puneți la încercare, iar la ce tare mă doare. Mai sufeream. Ce? Încă filmez. Că îl pun pe YouTube că pot. Îl pun pe YouTube că pot. Că ieri am aflat că pot. Mai stau câteva secunde să-i aștepte mult. Ultimul fund din țigare și am dispărut. Spune să vină că îi fac dolor. Aici totul se termină, plec și nu mă întorc. Mai stau câteva secunde să-mi aștepte mult. Ultimul fund din țigară și am dispărut. Până să termin asta.